Ioi, Doamne, hai, salut! Ia uite aici ce face băiatul. Ia-ne. Ia-ne. Au. Pe Gogui cu muzica, e muzică, n-ai nicio treabă. Ia uite aici, ne. O felie de ciolan. Ia-i. Uite ce ai făcut aici, ne? Du-te, mă, și-ți vezi de treabă. Iar ai stricat aerul pe uliță. Da. Unghi de purcel, fii atent. Ce mai ai pe aici? Felii de ciolan. Ciolan peste ciolan, genunchi de porc. Hai de capul meu. Moarte curată. Ia de aici.